10 minute pentru Uniunea Europeană. La Viva FM. Bun găsit la 10 Minutes for EU. Ascultăm o sinteză a informațiilor europene recente realizată de studenții de la Științe Politice, Relații Internaționale, Studii Europene de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Săptămâna trecută au început discuțiile pentru bugetul Uniunii Europene în valoare de 182 miliarde de euro. În contextul pandemiei, bugetul este orientat spre diminuarea efectelor negative asupra economiei și redresarea acesteia, întărirea acordului verde și digitalizarea Uniunii Europene. Suma totală este cu 15 miliarde de euro mai mare față de propunerea Comisiei Europene, iar de aceste fonduri suplimentare vor beneficia tinerii, cercetătorii, angajații din domeniul sănătății și antreprenorii. Bugetul va fi dezbătut și votat la începutul lunii noiembrie. Găsirea unui vaccin împotriva coronavirusului rămâne o prioritate. Președintele Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, susține că Uniunea Europeană ar putea vaccina 700 de milioane de oameni începând cu luna aprilie. Acest număr ar acoperi întreaga populație a Uniunii și chiar ar fi suficient pentru o parte a cetățenilor din țările slab dezvoltate. Acest ajutor va reprezenta o donație a blocului comunitar. Mai mult decât atât, dacă toate firmele care încearcă să creeze un vaccin anti-COVID-19, deja contractate de Uniunea Europeană, vor avea succes, atunci numărul de vaccinuri disponibile ar putea crește la 1,2 miliarde de doze în 2021. O altă decizie vizează salariul minim european. Comisia Europeană a propus o directivă care asigură un salariu minim tuturor angajaților din statele membre, indiferent de domeniul în care aceștia activează. Această propunere va avea un impact social pozitiv, aducând o serie de beneficii economice care vor reduce inegalitatea salarială dintre bărbați și femei, vor stimula cererea pe piața muncii și vor contribui la crearea unei competiții echitabile. Prin acest salariu minim, se urmărește asigurarea unei vieți decente pentru muncitori și reducerea sărăciei. Accesul la internet este considerat un drept fundamental. Președintele actual al Comisiei Europene, președintele Parlamentului European și fostul președinte al Comisiei au discutat despre importanța digitalizării alături de inventatorul internetului Sir Tim Berners-Lee și activista Simona Levy. În urma acestui dialog, s-a ajuns la concluzia că accesul la internet trebuie să devină un drept fundamental al omului. Această concluzie va inspira deciziile și programele europene în viitor. Asculți 10 minute pentru Uniunea Europeană. Ne orientăm atenția către câteva informații care vizează direct România. Infrastructura mult așteptată de către cetățenii români bifează o nouă investiție din fondul de coeziune al Comisiei Europene în valoare de 145 de milioane de euro. Bacău este orașul vizat de acest proiect, prin care se va construi o centură rutieră de 31 de kilometri. România va face parte dintr-un proiect de dezvoltare economică numit Inițiativa celor trei mări, în care vor participa mai multe state europene. Prima fază a proiectului urmărește dezvoltarea interconectivității prin construirea unei autostrăzi care va lega Marea Nordului de Marea Neagră. A doua fază a proiectului vizează construirea unei infrastructuri de transport al gazelor naturale, intitulat Bruca. La o videoconferință cu liderii statelor implicate, secretarul de stat al SUA a reafirmat angajamentul american de a aloca $1 miliard acestei inițiative. În finalul acestei rubrici, ne îndreptăm atenția către opiniile cetățenilor europeni. Ultimul eurobarometru realizat ne arată că există nemulțumiri cu privire la modul în care este gestionată pandemia. Peste 60% dintre europeni consideră că situația este îngrijorătoare și doar 43% sunt de părere că economia se va redresa până în 2023. Pe de altă parte, cetățenii europeni se împart aproape în mod egal când trebuie să aproximeze eficiența deciziilor Uniunii. 45% dintre aceștia se declară mulțumiți de măsurile adoptate, iar 44% sunt de părere că Uniunea nu a luat cele mai bune decizii. Cu toate acestea, contrar mediei europene, opinia românilor este una pozitivă. Peste 60% dintre români afirmă că acțiunile Uniunii Europene îi mulțumesc, iar instituțiile acesteia combat eficient pandemia actuală. Asculți 10 minute pentru Uniunea Europeană. În rubrica Oportunități pentru tineri, vă prezentăm 3 inițiative care pot fi accesate în perioada imediat următoare. Uniunea Europeană își dorește ca tinerii să vină cu idei, cu inițiative și cu dorința de a face o schimbare pozitivă în comunitățile în care trăiesc. În acest scop, pot fi finanțate proiectele inițiate de tineri care contribuie la bunăstarea și dezvoltarea comunităților cu suma de 500 de euro lunar. Tot Uniunea Europeană va suporta costurile pentru trainer și orice costuri legate de gestionare sau implementare. Un asemenea proiect poate fi depus de un grup de minimum 5 tineri cu vârste cuprinse între 18 și 30 de ani, cetățenii unei țări care face parte din Corpul European de Solidaritate și au aceeași naționalitate. Pentru a participa, solicitările trebuie trimise printr-un formular web către Agenția Națională a țării de proveniență.
Youth Around Work Project este un alt proiect pentru tinerii care își doresc să dezvolte competențe antreprenoriale și să lucreze la proiecte internaționale. Această inițiativă este organizată cu sprijinul Erasmus Plus din Spania. Toți participanții vor primi la finalul evenimentului un certificat Youth Pass. Proiectul se va desfășura online între 23 și 25 noiembrie. Pentru a te înscrie, trebuie să accesezi pe internet Youth Around Work Project Building Workshop și să trimiți cererea până la 10 noiembrie. Tot în această perioadă, Biroul Parlamentului European în România organizează o serie de ateliere online de dezvoltare personală și educațională. Activitățile desfășurate au ca scop însușirea valorilor europene, asumarea implicării civice și antrenarea aptitudinilor de comunicare. Înscrierea este gratuită și se face prin completarea unui formular online de pe pagina de Facebook a Biroului Parlamentului European în România până la data de 6 noiembrie. Campania intitulată Împreună în UE va avea loc pe 12 noiembrie și se va desfășura online. Podcastul de astăzi v-a fost prezentat de Alin Grădinariu. Până data viitoare, nu uitați, păstrăm distanța socială, dar suntem cu un pas mai aproape de viziunea europeană. Ai ascultat 10 minute pentru Uniunea Europeană la Viva FM.